Bă, salut, camarazi! În episodul de astăzi vreau să vorbim despre rezervele personale pe care voi le dețineți. S-a tot vorbit în ultima vreme despre aceste rezerve, cum că ar fi, de exemplu, rezerve care expiră, unele dintre rezerve sunt expirabile și atunci probabil că vă întrebați care dintre ele expiră, în ce perioadă expiră, cât țin și așa mai departe. De aceea m-am gândit să fac acest clip tutorial în care să vă explic un pic cum stă treaba cu aceste rezerve. Cu siguranță mulți dintre voi ați primit acest mesaj în joc de către cei de la World of Tank, în care îți spune așa, rezervele personale expirabile. Aici de fapt te anunță că, într-adevăr, rezervele personale, unele dintre ele o să și expire. Hai să citim un pic ce ne spune aici. Rezervele personale expirabile sunt disponibile o perioadă limitată de timp după obținerea lor. Dacă acestea nu sunt activate în acea perioadă, se vor pierde. Rezervele personale non-expirabile nu pot fi utilizate atâta timp cât deții rezerve personale expirabile de același tip. Asta ce înseamnă? Că tu, de exemplu, dacă ai rezerve de experiență liberă care expiră și tu vrei să-ți activezi o rezervă de experiență liberă non-expirabilă, nu o poți activa decât după consumarea celei expirabile. Asta probabil că cei de la WOT au gândit-o ca întâi să-ți consumi rezerve expirabile și apoi să consumi din cele care nu expiră. Totodată pe undeva te va pune să joci mai mult timp ca să-ți consumi din rezerve. Totodată nu mai poți să-ți faci stocuri de rezerve, să le ții, să le depozitezi acolo cu sutele sau miile, pentru că unele dintre ele vor expira. Mai departe ne arată cum să ne activăm rezervele. Activează rezerve personale pentru a obține mai multe credite și experiență de luptă timp de o oră. Este una dintre cele mai bune metode de a-ți crește progresul în joc. Aici, pentru începători, dacă doriți să aveți un progres mai rapid pe una din liniile de tancuri pe care le dezvoltați, este foarte important să activați rezervele personale. De unde obțineți rezerve personale și cum puteți să faceți rost de ele, o să povestim imediat. Ce trebuie să mai știm despre rezerve? Rezervele standard conferă un bonus de 50% la experiența de luptă, în timp ce rezervele îmbunătățite conferă un bonus de 100%. Deci de aici ne dăm seama că există două feluri de rezerve. Rezerve standard, care ne dau 50% din boost-ul lor, și rezerve îmbunătățite care ne oferă 100%, sunt disponibile pentru experiența în luptă, credite și experiență liberă pentru echipaj. Mai departe ne informează aici următoarele. Rezervele personale conferă bonus tuturor luptelor purtate pe perioada activă a rezervelor, indiferent de durata luptelor. Bonusul acestora se aplică în lupte, standard, turnee, lupte modul violență, vânătorii de oțel și frontline. Mai departe ne explică un pic despre perioada de expirare și termenul pe care se expiră aceste rezerve. Aceste rezerve se pot activa în perioada de 7, 14 și 28 de zile. Deci ele cam au o durată de activare de 28 de zile. După 28 de zile, expiră. Și mai spune de ele că acestea expiră la aceeași oră, o dată pe zi, cu momentul expirării rotunjit în sus până la încheierea următoarei zile de joc. Acestea conferă un bonus timp de exact o oră, chiar dacă le activezi cu mai puțin de o oră înainte de a expira acestea. Rezervele expirabile sunt întotdeauna activate înaintea celor non-expirabile. Acum haideți să vedem un pic aici în lista noastră de rezerve personale și care dintre ele sunt expirabile și care nu sunt expirabile. E bine, dacă punem click-ul pe prima rezervă de aici, ne spune că este experiență de luptă, rezervă personală standard. Deci avem de a face cu o rezervă standard care în acest moment este non-expirabilă. Dar tot aici, în această secțiune, vom primi și rezerve expirabile, care sunt tot cu 50% bonus și arată exact ca și aceste rezerve. Doar că atunci o să avem un plus aici în care ne anunță că avem o rezervă expirabilă. Mergem mai departe. Experiență liberă per echipaj. Aceasta iarăși este o rezervă personală standard, non-expirabilă, dar aici din nou putem să colectăm și rezervă expirabilă. La rezervele de credite, la fel, avem rezervă personală standard, care și aici, în cazul de față, sunt non-expirabile, dar cu posibilitatea de a colecta și rezerve expirabile, care va trebui să o activăm. Trecem mai departe. Aceste rezerve, experiență de luptă, sunt îmbunătățite, iar acestea nu expiră și ne dă o șansă de 100%. La fel și acestea de experiență liberă și echipaj, ele fiind tot îmbunătățite, deci aceste cu galben de jos sunt rezerve îmbunătățite, aceste rezerve nu expiră și ne dau o șansă până la 300% timp de o oră. Mai departe pot să vă spun câteva lucruri și despre rezervele de clan. Cei care activați într-un clan, fiecare din clanul vostru are rezerve pe care le poate activa pentru personalul clanului. Aceste rezerve, odată activate pe o perioadă de o oră sau două, se va putea
beneficia de către tot personalul clanului prezent în acel moment pe joc. Aceste rezerve diferă în funcție de nivelul fortului pe care îl ai la clan. Fiecare clan are un nivel la fort, iar în funcție de nivelul respectiv, rezervele vor fi mai mici sau mai mari. Cam acestea au fost explicațiile sumar despre rezerve personale. Acum probabil că vă întrebați cu toții de unde poți să câștigi sau să cumperi rezerve personale. Păi în primul rând, cel mai important lucru este să participați la Battle Pass-uri atâta timp cât Battle Pass-ul este activ și după cum vedeți aici aveți mai multe tipuri de rezerve pe care le puteți câștiga. Îmbunătățite, cazul de jos, dacă veți cumpăra Battle Pass-ul cu Improve, adică să luați partea de jos cu Gold, fie că le veți câștiga pe timp, adică expirabile. Aici fiind unul dintre posibilele achiziții, de aici veți putea obține rezerve personale. De asemenea, rezerve personale mai puteți obține de la misiuni. După ce veți finaliza fiecare misiune, veți primi atât rezerve personale, cât și experiență, cât și credite. Rezervele personale le mai puteți și cumpăra fie contra Gold, și asta veți merge aici la magazin și veți intra aici la secțiunea de servicii, de unde puteți să vă luați atât echipamente consumabile, mai găsiți aici la fel pentru directive și la rezerve personale, după cum vedeți, cu 150 de Gold vă puteți lua rezerve personale non-expirabile, sunt rezerve îmbunătățite. Aceste rezerve personale, după cum v-am povestit, cele care expiră vor fi atașate aici sus, în aceste două sloturi, iar ele vor fi prioritare în fața celor non-expirabile. Deci dacă vreți să nu le pierdeți pe cele care expiră, automat va trebui să le activați, să le folosiți. Nu veți putea activa rezervele îmbunătățite dacă voi veți avea aici sus rezerve expirabile. Va trebui să le folosiți pe cele expirabile, apoi veți putea folosi aceste rezerve îmbunătățite. Sper că v-a fost de ajutor acest mic tutorial. Eu vă doresc să aveți un tun încins, spor la damage și toate cele bune. Vă salut!